Coșurile de fum înfundate sau care prezintă defecte constituie un veritabil pericol. Tocmai de aceea ele trebuie curățate anual înainte de sezonul rece. Potrivit pompierilor, aproximativ un sfert dintre incendii sunt provocate de echipamente de încălzire și coșuri de fum cu probleme. Aceștia atrag atenția celor care se încălzesc cu sobe pe lemne să fie foarte atenți și să nu ignore curățarea hornurilor. Odată cu începerea sezonului rece, crește și numărul incendiilor la gospodăriile cetățenilor. Specialiștii recomandă repararea, verificarea și curățarea coșurilor de evacuare a fumului. Anul trecut, în județul Mehedinți, și-au pierdut viața două persoane ca urmare a nerespectării măsurilor de apărare împotriva incendiilor. Pentru evitarea unor astfel de tragedii, specialiștii ne cer să conștientizăm pericolele și ne recomandă multă prudență. Facem apel la cetățeni să conștientizeze că doar respectând măsurile de siguranță își pot proteja bunurile și, mai important, nu își pun în pericol viața. Le reamintim că este obligatorie verificarea, repararea, izolarea termică și curățarea coșurilor de fum, fiind interzisă folosirea coșurilor de fum necurățate. Totodată este interzisă folosirea sobelor sau altor mijloace de încălzire defecte cu improvizații, supraalimentate cu combustibil sau nesupravegheate. Potrivit legii, curățarea coșului de fum va fi efectuată de o persoană sau de o firmă specializată în domeniu, care va elibera și o adeverință în acest sens. Recomandarea generală a pompierilor este ca această verificare a coșurilor de evacuare a fumului să fie realizată cel puțin o dată pe an. Bine de știut este și faptul că atunci când este efectuată curățarea coșului, pot fi descoperite și probleme structurale ale hornului. Acestea trebuie reparate pentru că, la rândul lor, constituie un pericol.